Bă, bagă video. Bagă nașul, bagă. Nașul ești filmat, bagă, nu opri. Bagă miru, că ești filmat. Liga. Bagă nașul. Nașule, te ajut! Zici? Nașul Didimuie! Maria! Nașul Didimuie! Maria! S-a pus mâna! Tu Maria? El diga că să cantar eu pe Maria. Canta pa Maria. Maria era frumoasă, dar e și periculoasă. Oh, mui gara! Maria era frumoasă, dar e și periculoasă. Cara guapa. Maria, ele é frumoasă. Maria. Mai ia mă. Da, mă. Eu știu, vreo 6 lete eu. Păi dai. N-a pus mâna ela. Maria de... Oare vin aici, au? Oare vin aici, nașul? Patri, vino nou. Auzi-o, loțeala. Deja-i moarte. Buenas noches. Hasta luego. Me gusta mucho bailar con María. chicas españolas. También con María. La despedida. Un Malamă, mușă cu Maria. Te-am luat. Clar, mama mea, drept. Nu-i vrea super.